Alocația pentru copil în Austria, pe numele ei ajutor de familie, familie în Beihilfe, poate fi cerut retroactiv pentru ultimii 5 ani. Aici însă este o nuanță foarte interesantă dacă sunteți îndreptățiți să îi primiți. Astăzi vorbim despre alocația pentru copil în Austria, pașii de urmat, cu alte cuvinte, modul de solicitare a acestei alocații. Încep cu începutul. Dacă ești îndreptățit să îl primești, vei primi cu 5 ani retroactiv. Trebuie să știți despre Austria că este o țară cu un sistem social. Și este o țară în care în ultimii 20 de ani foarte mulți imigranți și probabil câțiva austrieci au încercat să fenteze sistemul. Iar sistemul a creat noi reguli și noi condiții astfel încât să nu se lase fentat. Deci sunt niște detalii foarte importante în acest video pe care o să încerc să vi le explic foarte simplu ca să le înțeleagă toată lumea, inclusiv cei care poate consideră ideea de a veni în Austria pentru sistemul social. Facem un calcul simplu. O familie cu 5 copii, ajutorul social cumulat este aproape 700 de euro. Depinde de vârsta copiilor. Părinții, să spunem că din activități din astea ușoare mai câștigă fiecare 4-500 de euro. Pentru 1000 de euro sau 1200 de euro pe lună trebuie să muncești din greu. Pentru bani mai mulți trebuie să ai o calificare. Și când aduni banii aceia la un loc, nu știu sigur dacă nu cumva ce iei cu o mână vei da cu cealaltă mână. S-ar putea să nu fie o situație fericită, dar cine sunt eu pentru a judeca fericirea? Fiecare om are criteriile lui și fiecare om trebuie să decidă pentru el. Eu am să vă spun cum se obține acest ajutor social și care sunt condițiile și ce anume trebuie făcut. În descrierea acestui video am pus un link. Și pe acest link este formularul care trebuie completat și în momentul în care trecem ușor prin formular acum împreună, o să vedeți și care sunt condițiile. În primul rând, trebuie să treci numărul tău de asigurări sociale. Deci trebuie să fii tu ca părinte în sistemul de asigurări sociale. De asemenea, copilul trebuie să aibă un număr de asigurări sociale. Adresa actuală unde locuiești, pe care o completezi aici, apoi la fel pentru fiecare membru al familiei și uite, când începi să scrii copiii, te mai întreabă încă o dată unde locuiește copilul, pentru că probabil foarte multe persoane aici au mințit statul austriac, iar statul austriac controlează acest sistem foarte simplu. Aveți în câmpul următor la ce școală sau facultate merge copilul. Să meargă copiii la școală în Austria este o chestie obligatorie și în acest moment s-a închis cercul. Pentru că statul austriac este extraordinar de bine digitalizat, fiecare instituție vede toată baza de date a oricărei alte instituții din statul austriac și dacă merge sau nu copilul la școală, această chestie, precum și toate celelalte informații care le scris acolo, sunt foarte ușor verificate. Dacă ești aici în Austria și nu ți-ai înregistrat domiciliu și nu ești ok cu sistemul de asigurări sociale, pe canalul meu sunt niște tutoriale care sper să te ajute să-ți pui viața în ordine. Cum am spus, ajutorul de copii poate fi obținut retroactiv pentru 5 ani de zile, în condițiile în care copilul a locuit cu tine aici, în condițiile în care voi ați avut toate aceste acte și documente rezolvate. Am pus în linkuri o pagină web în limba engleză, pentru că în limba germană, dacă o cunoști, ți-ai rezolvat deja treaba acestui ajutor, acestei alocații pentru copii. Și apoi am mai pus un link cu valorile pentru alocații, pe care, uite, ne uităm acum împreună și vedem că de la momentul nașterii copilului începi să primești 114 euro, de la 3 ani în sus primești 121,90, de la 10 ani în sus primești 141,50, iar de la 19 ani în sus, în condițiile în care copilul tău continuă să învețe,
primește 165,50 euro. Dacă naști în Austria, dacă ești deja înregistrat cu domiciliu și ai număr de asigurări sociale și ai născut în Austria, nu mai trebuie să completezi niciun formular, îți fac ei absolut toate actele. Când ai plecat din maternitate, deja îți vor și spune cam ce urmează să primești, când urmează să faci vreo altă solicitare. Am mai adăugat un link pentru situația aceea în care părinții sunt în Austria, dar copiii nu se află în Austria cu ei. Și după cum vedeți în acest link, dacă copilul locuiește în România, iar dumneavoastră sunteți aici la lucru, acest Familienbeihilfe pe care dumneavoastră îl puteți solicita autorităților austriece s-ar putea să fie la fel de mare, nu știu sigur, dar cred că este la fel de mare ca și alocația din România. Am pus un link și cu formularul. Și dacă nu te descurci cu internetul, dacă nu ai semnătură electronică, dacă nu știi limba, o să-ți fie foarte greu, dar trebuie, eu îți spun, du-te la Finanțamt. Finanțamt, scrii chestia asta pe telefonul tău și o să-ți arate Google unde să te duci, întreabă alți români din comunitate și până la urmă vei găsi pe cineva bine intenționat care te va ajuta să ajungi acolo la Finanțamt. Ai ajuns, ai cerut un număr de ordine. Dacă ai cu tine pe cineva care te poate ajuta în germană, e super. Dacă nu, eu cred că te vei descurca oricum cu funcționarul de la ghișeu. Eu, când am fost prima oară la această instituție, nu vorbeam încă limba germană și mi-am obținut drepturile. Și aici fac ultima paranteză din acest material. Atenție la drepturi. Legea austriacă menționează că pe lângă domiciliul pe care îl dovedești cu acte, trebuie să fie și Centrum des Lebens, centrul vieții copilului în Austria. Iar acest centru al vieții copilului este un lucru care se determină prin vizite la domiciliu, prin interviuri, prin discuții. Deci nu cred că o să meargă schema, nu are cum să meargă asta în care părinții sunt aici, copiii nu sunt aici, dar ajutorul de alocația pentru copii este cerută la nivelul austriac. Sper că vă e de folos ceea ce am spus. Statul austriac dă acești bani, dă această alocație de copil pentru ca să încurajeze pe cei care sunt rezidenți în Austria, indiferent de naționalitatea lor, să aibă copii și pentru ca să ofere copiilor șansa de a învăța și de a avea eventual o viață chiar mai bună decât au avut-o părinții lor. Cum am spus, sper să vă fie de folos și în final am o rugăminte la dumneavoastră. Nu v-am cerut niciodată să dați subscribe sau like, nici acum nu vă cer. Dacă o faceți, în schimb, eu apreciez și chiar îmi prinde bine. V-am cerut întotdeauna să dați share materialului către alți români pe care îi cunoașteți și despre care știți că sunt într-o situație unde ce spun eu în aceste tutoriale despre viața în Austria ar putea să îi ajute. Vă mai rog însă un lucru special doar în acest episod. Am făcut un material, un interviu cu un doctor în psihologie. Este o discuție lejeră, simplă, despre copii, despre ce simte copilul celui care pleacă în străinătate, indiferent că rămâne copilul acasă, indiferent că îl însoțește în străinătate pe părinte. E un material pe care trebuie să-l vedeți, nu trage concluzii în locul dumneavoastră, le veți trage singur, sunt aduse argumente pro și contra, merită să-l vedeți, vă spun sincer. Eu unul, după ce l-am văzut, 7 ani mai târziu decât momentul în care m-am mutat aici în Austria, mi-am cerut scuze copiilor mei. Asta a fost. Sunt Rareș din Viena și până data viitoare vă salut și vă doresc toate cele bune. Acest proiect este realizat cu sprijinul Departamentului pentru Românii de Pretutindeni.